Salut, dragii mei! Hai să ne jucăm un pic de Brawl Stars, mai facem niște quest-uri. De data asta ne jucăm Knockout cu Brock. Între care internetul meu nu este prea ok. Din nou. Mamă, a rămas singur. Atât s-a putut. De Piper au spart Brock. Bun. Dar am câștigat o rundă. Bravo, bine, mă. Să vedem și runda asta decisivă a cui e. Să vedem cum mă descurc eu. N-ai cum, frate, n-ai cum. Mamă, ce slab am jucat. Mamă, ce aiurea am jucat. E pierdută runda asta, gata. S-a dus. Atât a fost, guys. O, avem o șansă. Avem o șansă. S-a dus. Și s-a blocat iar internet. Bun. Bun, de data asta jucăm cu Edgar. Este quest-ul ăsta nou, sau nu știu cum să-l numesc, și trebuie să furăm trofeele astea. Joacă Didi cu Mortis, băiatul cu Mortis, Fabio. Cred că e pierdută. Pierdută runda asta. Nu știu că nu mai e pe rundă. Are Mortis 11 verzișoare. M-a bătut Fabio de fiecare dată. Hai că am furat un trofeu. Am bătut cu SpongeBob, dar degeaba. Și s-a terminat, am pierdut. Slab. Încă o rundă, cred că o să joc tot cu Edgar. Da, sau poate nu mai jucăm, că uite, a dat quit. Dați-vă un like, un subscribe și ne auzim. Ciao.